pace și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Trăim vremuri grele. Și spun asta nu doar pentru că am citit, nu doar pentru că am ascultat, ci spun asta pentru că am trecut pe aici. Știu ce înseamnă să fii în spital în vremea aceasta. Știu ce înseamnă să ai insuficiență respiratorie. Știu ce înseamnă dureri duse până la limita suportabilului. Știu de asemenea ce înseamnă ajutorul medicilor, personalului medical, eficiența unui tratament. Dar știu ce înseamnă prezența lui Dumnezeu. Știu ce înseamnă să fie Dumnezeu cu tine când ești la necaz. Cuvântul Dumnezeu ne spune în Psalmul 46 cu versetul 1: Dumnezeu este ajutorul și sprijinul nostru. Un ajutor care nu lipsește niciodată în vreme de nevoi. E o vreme de nevoi. Avem nevoie de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu în viața personală, copii, tineri, părinți, bunici. Avem nevoie de Dumnezeu în familie. Ca familia să fie binecuvântată, să fie pace, armonie, este nevoie de prezența lui Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu în biserici, în națiune. E nevoie de Dumnezeu la nivel mondial. Biserica Creștină Baptistă Betel organizează în luna decembrie, în fiecare duminică seara, servicii speciale în care ne putem întâlni cu Dumnezeu. Vă așteptăm cu mult drag în fiecare duminică seara, începând cu ora 17. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe fiecare.